Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, Cel ce ai purtat în sfintele tale brațe pe prunci și ai binecuvântat, punându-ți în semn de dragoste mâinile peste ei, rog-mă ție să depărtezi de la mine, de ochiul făcător de stricăciune, însoțit de plâns, de friguri, de vărsături, de amețeli și de sperietură, venite fie din invidia sau din răutatea puterilor diavolești, fie din privirea cea nesățioasă și pismașă a ochilor celor făcători de rele, a oamenilor pismași, fie din prea multă admirație pentru darurile cele primite de la tine, Dumnezeule, depărtează de la mine toată stricăciunea sufletească și trupească ce mi s-a pricinuit și înconjoară-mă cu sfinții tăi îngeri, ca prin mijlocirea lor să scap de toate cursele văzuților și nevăzuților vrăjmași și de toată lucrarea lor. Pentru rugăciunile Sfântului Ciprian din Antiohia, care a fost vrăjitor cumplit, dar a fost câștigat la dreapta credință de către Sfânta Iustina, care a destrămat toate lucrările lui demonice și ale tuturor sfinților tăi. Amin.